mergi una străină, să mănânci din pom, orice e prins, orice. Uitați-vă și la femeia aia, este legionară. Uite, a găsit un măr, o pară, tot ce prins, aia ei, nu refuz nimic. O bagi la jeb și ai plecat. Lași capul jos, mergi pe burtă. Păi da, asta înseamnă legiune străină. Cum este femeia aia, vedeți? Așa se supraviețuiește legiunea străină. Vezi, caută de hrană, caută femeia hrană. Să uită în pom. Asta înseamnă legiunea străină, fraților. Eu de-aia vă zic că viața este grea. Foarte grea este viața. Foarte, foarte grea. Viața este grea, fraților. Legiunea străină nu e de opțiune. Trebuie să știi să supraviețuiești în viață, că dacă nu ești călcat, ești călcat de lumea rea. În viață trebuie să știi să supraviețuiești din orice, din mere, fructe, legume, orice găsești în pădure, tot se mâncă, se ia și se bagă la stomac. Pentru că dacă nu faceți lucrul acesta, o să muriți dacă nu vă hidratați cu hrană sau cu apă. Fiți oameni, oameni, nu fiți răi. Fiți oameni înțelepți și iubiți-vă unii pe alții. Ajutați-vă până mai aveți viață. Pentru că dacă viața vi se va lua, o să mergeți la judecată și o să fiți judecați aspru. Oameni buni, în viață trebuie să te descurci, trebuie să fii un om isteț, deștept. Nu-i musai să fii deștept, dar să fii răbdător, bun la suflet, să-ți ajuți aproapele și să nu mai faceți prea multe părere în viață, pentru că de-aia plouă în viață, de-aia plouă afară. Asta semnifică că Dumnezeu este supărat pe voi. Eu vă pup și mi-a făcut plăcere să vă dau sfatul ăsta și să vă anunț și să vă dau cuvinte înțelepte din partea minții mele, Jesus Christ de România, motherfucker, justiți, fucker.